Aș dori ca prin mesajul acestei poezii toți oamenii să înțeleagă ce sărbătorim de fapt în această sărbătoare a Crăciunului. Care este semnificația ei și cine este sărbătoritul? Spun aceste lucruri deoarece prin intermediul internetului am văzut un tânăr reporter luând interviu oamenilor din sate. Întrebându-i ce sărbătorim de Crăciun? Cu durere în suflet spun, oamenii în vârstă nu știau. Nu știau decât brat, trebuie să mergem la biserică, pe pașii de Crăciun, că așa ne-au învățat părinții noștri. Dar noi numim o țară creștină. Doamne, lasă-o trezire sfântă. După sărbători. Doar un covor de cetină uscată, lipsit de strălucire, de culori, din ramura de brad, sacrificată, mai amintește că a fost odată o atmosferă ca de sărbători. Gonit de timp se stinge prin unghiere ecoul clopoțeilor de argint și un colind de ei. Acum tăcere, cu o ultimă zbucnire de putere, se îndreaptă spre al uitării labirint. Năștea e constelații reale pe cer al artificiilor foc. Azi, curcubeie artificiale de becuri prinse în jerpe de petale, se simt treptat și bezna e în loc. Cu guste de ajuns și desleială se stinge al sărbătorilor ecou. S-a terminat spectacolul de gală și oamenii își reiau viața normală. Oricum, la anul ne vedem din nou. Ce trist! Ce atitudine ingrată! O omenire greu de înțeles este privită azi din cer de un tată. Ce răbdător întreabă încă o dată. Aceasta este tot ce ai înțeles? V-am dat prin naștere o sărbătoare ce nu are statut de efemer, căci bucuria ei clocotitoare n-are sfârșit. Nu are în timp hotare, venind din cer, continuând spre cer. La Betleem vi s-a născut Mesia, pământ și cer în el contopi. Eternul a vis spre religia, sărbătoriți-vă, deci, bucuria, prin închinarea voastră, zi de zi. Amin.